Da. Da, părinții. Așa e. Vreți să cânte părinții? O dată pe an trebuie îndepliniți și dorința moșilor. Vreți, copii, să ne cânte și părinții? Da! N-aud, mai tare. Da! Așa. Așteptăm. Dacă-i care, să fie care. Deschide ușa creștină. Deschide. Și geamul. Eu cred, moșule, că ar trebui să continuăm. Știi, copiii noștri sunt foarte curajoși. Părinții puțin sunt timiți că nu sunt la noi la grupă. N-au învățat încă că trebuie să-și deschidă sufletul cu ocazia acestor sărbători atât de frumoase cum este sărbătoarea Crăciunului. Mai așteptăm un pic să prindă curaj. Până atunci eu trebuie să-ți spun, nu știu dacă ne-ai primit scrisoarea. Grupa mijlocie de la grădinița sportivă Pitifot face sport. Învățăm să cântăm, învățăm poezii, învățăm povești frumoase, care o să ne le aducem aminte cât o să fim bătrâni, bătrâni, bătrâni. Dar să știi, moșule, că acești copii mai învață și alte limbi. Ce limbă învățăm noi la grupă? Engleză. Acum am învățat și eu engleză. Ia să vedem Darius, Cătălin, Eduard, Edu, Emi. Uite, lângă moșii ce faceți, nu o să primiți cadouri. Cadourile acelea le primesc eu, bine? Da. Uite, hai să-i arătăm lui Moș Crăciun, că eu sunt foarte curioasă ce e în pachetul ăsta. Mă lași să mă uit, moșule? Mă lași să mă uit, numai o piată. Numai unul. Wow! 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 Și acolo e pentru copii? Da. Da. Ia e condiție. Auzi, e pentru voi. Hai repede să arătăm moșului ce știm noi. O rugăm pe teacher, pe care vă rog să o aplaudați. Darius.